Hei, salut, mă numesc Andrei, astăzi este data de 6 august, repede fuge timpul, și încep analiza dimineții cu EURUSD, rapid să trec peste instrumente, așa, ieri vedem că am primit sweep și Tesla în balansul ăsta de pe daily și am primit o reacție în long. Astăzi mă aștept să ajungem la imbalansul ăsta de pe daily. În zona asta îl aștept prețul și o să-mi notez. Apropo, acum a fost și în imbalansul ăsta de pe 4 ore și a primit o reacție. Ar fi perfect, ideal perfect, dacă vine și face sweep la Asia Low și de aici plecăm long către imbalansul ăsta, chiar așa, și îmi notez. Posibil să nu vedem chestia asta. Din ce cauză? Că noi deja aici am făcut un sweep și deja aș testat imbalance-ul ăsta de pe 4 ore. Vedem aici a făcut sweep și a testat imbalance-ul. Dar totuși mă aștept cel mai jos punct care prețul ar putea să vină. Și nu e exclus că poate să vină până aici și să plece în lung. Deci, probabilitatea e mare să de aici prețul să plece. Pentru că aici deja a scos lichiditate și probabilitatea e mare că să plece din zona asta de imbalance. Dar eu îmi notez așa ca rezervă, să zicem. Așa. Și pun prețul pe la 7, așa. Cam așa ideea pe euro și deja vedem, urmărim mai departe DAX. DAX la noi pleacă spre all-time high, deja vedem că a inversat imbalance-ul ăsta de pe daily și ajungem într-un alt imbalance de pe daily. Să mi-l notez, asta ștergem, asta tot ștergem. Da, și asta ștergem, să vedem doar instrumentele cu care noi vom interacționa în viitor apropiat, adică următoarea zonă de interes e asta. Aici o să-mi notez continuarea longului, că de fapt nu, o să-mi notez puțin diferit. Noi intrăm în imbalance, testăm și de aici primim reacție în short, că să mă uit long de aici direct fără o reacție din imbalance ar fi nu cu prostii, dar ar fi... Vedem că, apropo, aici avem o zonă foarte interesantă de unde prețul chiar ar putea primi reacție, că vedem că prețul a interacționat de multe ori cu zona asta din care a primit reacție și aici vedem că toată zona asta e inversată. Și de aceea îmi notez așa. Ok, mai departe, Nasdaq, la noi Nasdaq. Ieri am făcut sweep la PDL. Astăzi mă aștept long. Da, mă aștept long. Ceva de genul. Așa ceva. Posibil să nu ajungem până acolo. Posibil de aici să primim reacția și toată ziua să fac ceva de genul. Dar nu e exclus că poate să-și continue short-ul. Dar totuși eu sunt mai mult pentru continuarea longului spre ATH, din cauza că prețul deja a venit în zona asta, deci a primit o reacție destul de frumoasă, vedem. Și încetșor deja de la fulfill la imbalance-ul ăsta tot a primit reacții. Adică totuși prefer să mă uit în continuarea contextului de pe daily.
Ok, așa, mai departe. GU, dacă la noi euro e long, GU la fel o să urmăresc longurile de ceva de genul. Și până la ora 7 să vedem ce avem aici în față. Ca target avem lichiditatea asta plus aici un imbalance, așa. Perfect. Îmi notez așa și deja urmărim să vedem ce ne arată prețul astăzi. Și rămâne aurul. Aurul aștept. Sincer, pe aur parcă aș vrea să vină prețul în zona asta. Dar vedem că noi de ieri am primit o reacție agresivă din zona asta de sell to buy. De aceea eu presupun că noi de prin zona asta probabilitatea e mare ca să plecăm în long. Așa că eu o să-mi notez. Venim, testăm zona de sell to buy și continuarea longului. Cam așa e ideea pe astăzi cu analiza dimineții și deja revin cu analiza de seară și dacă voi avea vreun trade ceva, să sperăm că va lucra perfect ideea asta și o să iau astăzi un long până la targetul ăsta de aici, până la imbalance-ul de pe daily. Ok, cam așa analiza dimineții, revin deja cu analiza de seară. Așa, am încheiat și ziua de astăzi. La noi este marți, miercuri. Așa. Vedem că analiza dimineții a lucrat. Cum am și zis eu, mă așteptam sau de aici prețul să plece long sau de la Asia Low. Și vedem că Asia Low deja era scoasă, cum am și zis. Și am plecat de la imbalance-ul de pe o oră. Nu am avut astăzi niciun trade din cauza că aici văzusem că a făcut sweep la Asia High plus PDH și plecase deja în short. Apoi văzusem că aici nu aveam unde să intru. Vedem foarte bine că aici nu a fost practic nicio inversie, niciun boss, nimic. Asta era doar... vedem că era doar o cădere așa lină sau cum să zic. În fine, am văzut căderea asta, fără agresie, fără nimic. Și aici să iau la imbalance-ul ăsta. Nu am vrut din cauza că nu am avut din partea asta nicio sigură, nu știu să zic, un boss sau măcar un imbalance care să fie inversat sau vreun fractal care să fie străpuns. Nu a fost nimic din chestia asta. Apoi văzând că aici iarăși cu agresie pleacă în short, deja era logic că aici nu vreau să fiu în genere în trade aici și am decis să nu iau niciun trade. Dar analiza perfectă a lucrat. Am văzut că persoane, adică traderi pe care urmăresc au luat de la boss-ul ăsta, așa trade cu 2 errori, am văzut așa, dar ei întâi au luat aici stopul. Am văzut că întâi au luat stopul, apoi au luat re-entry și mai bine stau deoparte și urmăresc, mai sunt zile, nu mă grăbesc. Asta am și făcut, dar ca idee trade-ul a venit, vedem că în zona asta de imbalance pe o zi și nu a primit nicio reacție, pleacă în long agresiv. Nu, imbalance-ul nu e de pe o zi, dar e de pe
4 ore. Pe daily avem imbalansul abia până sus. Ok, mai departe, DAX. DAX, la fel, analiza dimineții a venit până la Asia Low și de aici vedem că s-a oprit prețul. Nici long, nici short, doar a primit reacția și stă pe loc. Analiza dimineții a lucrat, nu chiar perfect, că nu a venit să testeze imbalansul ăsta așa cum mi-am propus eu, dar a plecat direct în short spre Asia Low. Ok, mai departe, Nasdaq. Nasdaq, vedem că la fel a venit până la target, analiza dimineții a lucrat perfect. Puțin diferit, dar cu mici diferențe, că tot vedem că a plecat long în Frankfurt și în deschiderea Londonului, apoi corecție Tesla în balansul ăsta, numai că eu nu mă așteptam întâi să vină pe aici, prin zona asta, apoi... Dar în fine, vedem că move-ul a fost asemănător, așa că mergem mai departe. Ca trade s-a putut de luat aici un long, cred că era destul de logic. Mai departe, GU la fel, analiza dimineții a lucrat perfect, piața a făcut așa cum mi-am și notat, a venit aici, a testat imbalance-ul ăsta, lichiditatea asta a testat-o, apoi a plecat la targetul care îl avem aici în formă de lichiditate, dar de fapt a plecat și mai sus. Și ne rămâne aurul. Aurul cam analiza nu a ajuns până sus la target, dar vedem că a făcut move-ul ăsta în short până unde mi-am propus eu, apoi a plecat long. Acum ce să zic, mă aștept să vină prețul prin zona asta, poate ar fi perfect dacă vine de aici plecăm long. Dar, bun, am deja urmărim că dacă ștergem săgeata asta și vedem că ar fi destul de perfect să facă mâine așa și de aici continuarea longului. E cam așa ziua de astăzi, fără trade. Pe euro. Pe euro. Interesant că noi am venit în zona asta unde prețul a primit reacție. De fapt, aici noi ne-am oprit, am primit o reacție și acum a străpuns zona asta. Deja următorul target sau zonă de poi la noi va fi aici. În genere așa toată zona asta așa. Hai să șterg prea multe măzgăleli, așa. Mă aștept să vină poate până aici și apoi o corecție, ceva de genul. Dar deja urmărim și vedem. Mâine așa, ca idee de lucru, ne-a lăsat aici un imbalance pe 4 ore și dacă face Asia ceva de genul și mâine dimineață un sweep în imbalance-ul ăsta, eu o să fiu în longul ăsta sigur. Voi fi sigur. De ce? Din cauza că noi am primit deja din daily imbalance aici reacția și acum plecăm mai departe în long. Așa, apropo, trebuie neapărat ce de urmărit și Dixie, DXY sau indexul dolarului, și vedem că el la fel a primit reacție din imbalance-ul ăsta de pe daily și de aici a plecat în short. Deja aștept, nu știu, vedem pe 4 ore la fel avem aici un imbalance și aici un imbalance. Deja vedem mâine
dacă ne dă o corecție, un Tesla imbalance plus zona asta tranzacționată, unde aici a lăsat, avem ordere, avem lichiditate în zona asta, ca zonă de interes. Și dacă vine în zona asta de aici, va pleca short. Probabil. Și cam așa e ideea. Să vedem așa mai global puțin pe weekly și pe monthly. Pe graficul de o lună. Graficul de o lună la fel arată short. Aici vedem că noi ne-am fixat de sub și deja targeturile la noi sunt în zona asta de aici. Să ștearg ce am desenat. Și pe weekly, primul la noi zonă de interes, FTA, First Trouble Area, avem aici la lichiditatea asta. Și noi vedem că am testat zona asta de POI, de buy to sell, pe weekly. Am venit, am testat-o, am dat reacție, plus a scos toate lichiditățile din zona asta de aici, plus a testat și POI-le astea și a primit reacția. Și deja vedem că săptămâna asta s-a deschis în short, adică deja ne aflăm în short. Și ca următor target la noi e lichiditatea asta, care mi-am și notat-o pe daily. De ce deja urmărim contextul în short și ne adaptăm după context și după narrativa care o avem de pe weekly și monthly. Cam așa e ideea. Dacă la noi pentru dolar e short, pentru euro va fi long. Ceea ce ne confirmă și graficul eurului. Cam așa e ideea de astăzi. O seară faină vă doresc și pa, pa!